În ziua de azi nu ești consumator, ești criminal. Toată lumea se droghează. Putem să considerăm că suntem într-o bulă dacă nu știm oameni care se droghează. Suntem într-o bulă. În clasa 10-a, destul de smart. Puștiu, clasa 10-a dat afară de la școală, de la liceu, nu mai era în stare să comunice cu nimeni, să fie nu coerent, că nu, asta nu mai conta deja. Nu puteai să vorbești cu el. Te certai cu el. Le este frică. Sunt foarte multe povești în care ne strângem la un house party și la un moment dat leșină cineva și lor le este frică să sune la salvare când are spume la gură copilul sau neapărat tânărul. Se întâmplă foarte mult. Nu știi ce în toate pastilele alea. Bună ziua! Bun venit la un nou episod SOS Antidrog. Magda Băcescu este numele meu. Astăzi îl avem invitat pe unul dintre tinerii valoroși ai noștri, spunem noi, Gabriel Perșinaru. Aș prefera, Gabi, să te prezint singur, pentru că eu știu foarte multe despre tine, dar prefer să spui tu mai multe și după aceea vedem noi despre ce vorbim. Sigur, bună ziua! Tineri valoroși, m-ați ridicat în slăb puțin. Nu, chiar ești. Nu știu dacă... sunt artist independent, fost dansator profesionist și instructor de dans și în general am cochetat cu tot ce înseamnă artă pe parcursul vieții. Momentan sunt în anul 2 de master, urmează să termin anul ăsta, sper, cu siguranță să fac. Și am și un job, cam asta este în mare, nici nu prea îmi place să mă laud. Ba, laudă-te, uite, acum ai posibilitatea să te lauzi. De ce? Pentru că poți fi un exemplu, poți fi un model pentru tinerii din ziua de astăzi care spun că nu mai au timp decât de școală și atât. E timp, dar trebuie să-ți placă ce faci. Pentru că n-ai timp niciodată să te duci în plus la meditații. Știu și eu, nu-ți place. Dacă îți place ce faci, poți să ai timp de toate. Bun, hai să revenim la tematica noastră, pentru că suntem la SOS Antidrog. O temă foarte sensibilă, zic eu, o temă cât se poate de actuală. De ce? Pentru că în ultimii ani consumul și dependența au crescut într-un mod vertiginos și tu cred că ești mult mai aproape de tineri și ai asistat, poate ai prieteni în jurul tău care au consumat, consumă, poate chiar au devenit dependenți și suntem foarte interesați să știm cum percepeți voi lucrul ăsta. Ce ar fi bine de făcut pentru a combate consumul? Da? Ce ar trebui să facă tinerii ca să nu ajungă să consume? Tentațiile sunt foarte mari. Ce se întâmplă? Da, într-adevăr sunt în câmpul de luptă, să zicem așa, și să fim sinceri. Toată lumea se droghează. Putem să considerăm că suntem într-o bulă dacă nu știm oameni care se droghează. Suntem într-o bulă. Dar, în general, mai ales, să zicem, începem cu 16 ani, poate chiar și, dar sunt cazuri izolate sub 16 ani, în câte am înțeles, sper să fie cât mai izolate. Majoritatea lumii se droghează. Că e vorba de marihuana sau droguri de mare risc sau alcool, la fel putem spune și alcoolul nociv. Toată lumea consumă ceva sau are șanse de a deveni dependent de lucrul respectiv. De ce? De ce? Trebuie umplut un gol? Se întâmplă ceva în ființa fiecăruia? Da. Și de ce nu găsim altă posibilitate să umplem acel gol? Tu, de exemplu, ai consumat? Ești consumator? Am încercat. Sunt cât se poate transparent. Am încercat. Am 25 de ani. Am avut multe grupuri de prieteni, multe anturaje. Prin peer pressure, din când în când, sau simpla curiozitate, în mici cantități, am vrut și eu să încerc să văd cum e. Fiind și artist, am avut la fel tot felul de ocazii de a face anumite lucruri, dar nu m-am dus niciodată prea departe ca să îmi fie rău sau să ajung independent. De ce n-ai făcut-o? Cum o fac ceilalți? Ce te-a ținut pe loc? Pentru că, în primul rând, eu, în procesul artistic, dacă sunt sub influența a absolut orice, inclusiv alcool, eu nu am scris niciodată ceva bine, nu am interpretat niciodată ceva bine, nu am putut să mă exprim
calitativ, să zicem, bine. Da, într-adevăr, fumezi un joint și ești puțin mai spart, ești mai high și îți vin niște idei mai amuzante, mai trăznite, mai e tare, mișto, dar după când ești sober și le citești, nu, unii poate, să zicem, 5% din oameni poate așa funcționează ei. Dar eu cel puțin, pe mine nu mă ajută absolut deloc chestia asta, trebuie să fiu 100% sober și inclusiv de alcool încerc să nu mă ating când am proiecte importante pe care vreau să le Tu le îți fac. trasezi niște limite, adică tu Da, poți da. să te oprești la un punct Da. în care spui, domne, până aici, mai departe nu. Mai departe nu. Dar e greu, într-adevăr. Pentru că poți să te duci la o petrecere, începi cu un shot, 2, 3, 4 beri și dacă ajungi la un număr considerabil de pahare, poți să zici da ușor, adică ți poate părea atractivă orice linie pe care o vezi și ți-o pune cineva în față. Limita e foarte subțire. E foarte importantă, da, și e foarte subțire. Poți să Și treci de ține foarte de ușor. tine? Ține de tine ca persoană să spui stop? Credeți în liberul arbitru? Da. Eu cred în liberul arbitru, da. Dacă noi suntem ca indivizi, genetic, în primul rând, avem o anumită înclinație către adicție în funcție de ce s-a întâmplat în spatele nostru. În familie, în societate? În familie, în societate, după ce ne naștem, după grupul de prieteni? partea genetică, după înclinația asta pe care o avem, este potențată de anturaje și de ceea ce primim ca educație non-formală de acasă, vorbim de părinți din prima zi în care ne naștem. Din momentul respectiv, certurile, bătăile, faptul că ești dat afară din casă, nu știu, anturajele, buliu, despărțiri, toate chestiile astea îți fac un gol în tine. Te afectează emoțional. Te afectează puternic. emoțional și toate trăirile pe care le-ai avut și experiențele tale de până acum, cu toate exemplele din societate pe care le-ai avut până acum, tu în momentul în care ai blue pill și red pill în mână și va trebui să alegi, liberul arbitru nu prea mai există atât de mult pentru că tu ești deja programat. Experiența de ieri, de alaltă ieri, de răsalaltă ieri și toate chestiile astea de fapt sunt un domino care or să zică, vă, tu mâine oricum o să iei decizia asta. Și poate vei călca strâm. Ține clar și de tăria de caracter. Cum ești tu construit ca om. Dar la fel e ziua de ieri și de acum un an și Ce s-a întâmplat în spate? ce s-a întâmplat în Bagajul spate. emoțional, de fapt. Exact. Pentru că noi dacă facem o diagramă Y la de ce se droghează tinerii, să zicem. E foarte important. Asta ne interesează să știm, să ajungem ce? la cauză. De ce? Ion, astăzi, s-a drogat. De ce? A venit anturajul la el. De ce se droghează anturajul? Păi, în anturaj sunt copii cu probleme că au lipsuri. De ce au lipsuri? Îi bat părinții, n-au ce să mănânce, sunt săraci sau Râd alții de ei la de ei, școală. sunt poate. buliuiți, sunt o grămadă de motive. Nu-i bagă lumea în seamă, sunt depresivi. Toate răspunsurile astea la de ce, o să ajungem direct la educație, care oricum în general este răspunsul la tot ce nașpa. Am înțeles. Părinții ce ar trebui să facă dacă văd ceva, identifică câteva probleme acasă, la copiii lor? Au timp să identifice acele probleme? Au timp să Unii se n-au uite timp. la proprii copii și să înțeleagă? Unii nu au timp, unii nu pot să înțeleagă. Pentru că ei au trăit alte vremuri, cum și copiii noștri or să trăiască alte vremuri. Poate nu înțeleg. Dar tocmai de-aia sunt mișcări care informează nu doar copiii, ci și adulții care au copii și care trebuie să știe cum se poartă copiilor dacă îl văd că intră în casă cu ochii roșii, plecat de așa puțin fața și le poftă brusc de ciocolată și de chipsuri, dar parcă au și un atac de panică. Nu te apuci să țipi la el. Dacă țipi la el, o să aibă un atac de panică, poate nu o să știe cum să gestioneze chestia aia, că e mic, e copil. Trebuie să știi, ca părinte, să fii informat ce să faci și cum să te porți copilul tău. Pentru că lui dacă este frică să vină la tine să zică mamă, mi-e rău, am fumat sau am luat o pastilă și nu știu ce se întâmplă cu mine. Le La frică. mare majoritate? Le frică, la majoritatea. Cred că știu 2-3 persoane care să-mi fi zis vreodată, bă, da, m-am dus la taică-miu că mi-era rău sau ceva, s-am sunat pe mama că mi-era rău. Dimpotrivă, le este frică. Sunt foarte multe povești în care ne strângem la un house party și la un moment dat leșină cineva și lor le este frică să sune la salvare când are spume la gură copilul
sau neapărat Se întâmplă tânărul, și de asta? se întâmplă foarte Oh. mult. Nu știi ce e în toate pastilele alea. Și ți-e frică să suni la salvare, pentru că tu ești consumator. În ziua de azi nu ești consumator, ești criminal. Ești pedepsit ca un criminal în momentul ăsta, ai dosar penal. Dacă ești prins pe stradă cu 1,5 gram de cannabis, de marihuana, de orice, tu ești criminal în momentul ăla. Nu ești traficant. Și e rău sau e bine chestia asta, că ești considerat așa? Părerea mea este că e foarte rău. E o diferență între legalizare și decriminalizare. Cum ați vedea voi rezolvarea acestor probleme? Cum ar trebui să vă eticheteze oamenii de rând, de exemplu, sau bine, nu pe tine, că am înțeles că nu ești consumator, dar reprezinți cumva tânăra generație, să zicem. Ești mult mai aproape de ei și noi vrem să înțelegem toate problemele astea, să înțeleagă și factorii decizionali, să înțeleagă toată lumea, pentru că nu vrem să vă împroșcăm cu noroi. Noi, din contră, vrem să vă ajutăm, dar întâi de a vă ajuta trebuie să vă înțelegem. Și aici este o mare problemă, pentru că toată lumea nu încearcă, e tânăr, s-a drogat, sau nu știu ce, e un nenorocit. Da. Deci imediat vă etichetează și v-au pus la colț pe coș de nuci. Nu. Încercăm să aducem cumva în discuții și asta vom face noi prin aceste podcasturi, de aceea te-am și invitat să vii. Știam că cu tine pot să duc o discuție foarte cinstită, serioasă, sinceră, fiind cumva aproape de voi. Da? Încercând să vă înțelegem și să vă venim în întâmpinare cu nevoile pe care voi le aveți și cu ceea ce doriți voi de la noi. Și mă bucur că poți să împărtășești asta. Ce ar trebui să facă, repet, părinții? Tu dacă ai fi părinte și ai avea un astfel de copil, ce ai face? Ce ai încerca? Cum ai încerca să-l ajuți? Până în momentul în care să ajung cu el în situația asta, aș vrea să mă asigur că el poate să vină la mine să-mi zic orice. Că are probleme la școală, că și-a luat bătaie, că a reacționat urât și a bătut pe cineva, că s-a drogat, că absolut orice poate să vină să-mi zică. Pentru că înainte de tatăl lui, sunt prietenul lui și pot să-i fiu aproape. Cât de mult pot. Că poate nu o să-l înțeleg pe deplin, cum nici părinții noștri nu ne înțeleg pe noi. Dar să încerc să-l ajut și să nu-l judec, că a făcut o greșeală, toată lumea face. Și la 50 de ani faci greșeli, poate mai grave. Când ești mic nu sunt atât de grave greșelile alea. Când ești mare, cântăresc altfel. Și trebuie cineva să vină la tine ca un prieten, să simți căldură. Comunicarea să fie foarte importantă. Nu un degete care te trimite la colț, sau o palmă, sau o curea. De alea ți-e frică. De o judecată părintească ți-e foarte frică. Nu o să te duci niciodată la părinții tăi să le zici, mamă, mi-e rău, am băgat o pastilă cu colegii și wow. Niciodată. Bun. De frică. La școală, care e mediul școlar, să zicem? Profesorii, cum reacționează? Poate diriginții, poate directorii, poate, nu știu, ați avea încredere să vă duceți la vreunul dintre profesori sau la cineva? Niciodată. Dar la un polițist. La polițist? Niciodată. Organele de poliție sunt singurele persoane la care tu, ca tânăr, n-ai vrea să ai contact cu ei, să le zici, în special de droguri. De ce? Pentru că ești criminal dacă consumi. Dacă nu era o crimă să fii consumator, să fumezi de recreere un joint o dată pe lună, atunci poate. Poate ar fi fost altceva. Dar vin, de exemplu, în școli, cred că și acum se întâmplă, când eram eu se întâmpla, vin polițiști, organe de poliție să vorbească despre droguri, să ne zică cum de la marihuana îți scad unghiile, îți scade părul, îți îngălbenezi dinții și mori în câteva zile. Bro, nu mă minți, pentru că știu că dacă mă minți, deja este un conflict de interese aici și eu poate chiar tocmai de-aia o să vreau să-ți demonstrez cum se întâmplă asta și mă duc să fumez. Deci efectul e taman invers. Este fix invers dacă vii și mă minți. Spunem realitatea, spunem care sunt cauzele dacă ajung să fumez zilnic, că ar putea să mă afecteze foarte mult pe plan social, că pot să-mi pierd prietenii, familia, o grămadă bani și casa, nu știu. Putem să vorbim despre chestiile astea, dar nu spune că mor într-o săptămână. Uite, se întâmplă și eu chiar știu de chestia asta se face. Adică se încearcă să se facă ceva
pentru a face să fie cât mai mic consumul de droguri și Clar se fac dependența. chestii, dar rezultate. Știu că Serviciul de Prevenire și Combatere a Criminalității din Poliția Română ia câte o vedetă, apelează la câte o vedetă în sistem voluntariat și merg prin licee și încearcă să le spună tinerilor, din punctul lor de vedere, cu ce se confruntă dacă consumă droguri, ce se întâmplă. Și vorbim în continuare de organe de poliție, adică o să ducă cineva cu gradele și tu spui că nu e ok, adică nu e suficient ceea ce fac ei, pentru că ce se întâmplă mai departe? În continuare poate să vină oricine în fața mea, dar dacă este cu cineva cu grade pe umăr, posibil să nu îl bag atât de mult în seamă. Dacă vine un psihiatru, un medic, un psiholog, nu știu, cred că psihiatru ar fi mai potrivit, l-aș crede altfel, aș vorbi altfel cu el. Cineva cu studii în zona asta, l-aș crede, pentru că el știe despre ce vorbește, el știe care sunt problemele aici, ce este în spate. Nu cineva care vine pe bază legală la mine să... Dar oare sunt specialiști suficienți? Crezi că avem suficient specialiști pentru... Poate dau numere greșite, știu că erau în jur de 40 ceva de centre de reabilitare în toată țara și din câte am înțeles erau funcționale undeva la 6-7 funcționale la modul să aibă oameni competenți să poată să lucreze cu și cât de competenți poate să fie, nu știu, suntem în România. Mă bucur că știi chestia asta. Nu vreau să dau numere greșite, dar undeva pe acolo din ce știam. Da, bănuiesc că sunt foarte, foarte puține, nu întâmplător te-am întrebat lucrul ăsta, pentru că eu consider și din câte știu din surse sigure nu există centre suficiente, nu există specialiști suficienți, nu există programe integrate. Clar. Dar până acolo trebuie și atunci să avem ce facem? Prevenirea lor, că până să ajungem la reabilitare, nu ne dorim să ajungem la reabilitare. Bun. Oricum se presupune că după ce ajungi la reabilitare, te îndrepți, o ai pe calea cea dreaptă și iar o pastila de la capăt. Și ajungi iar la reabilitare. Din ce cunoști tu, din colegii, prietenii, cunoștințele, ce ai văzut în grupurile tale de prieteni, sunt consumatori ocazionali sau deja sunt dependenți sau sunt cei care au revenit, au pus stop la un moment dat și au revenit la a fi consumatori sau a fi dependenți? Să definim puțin dependența înainte. Pentru mine dependența e atunci când nu poți să te simți bine fără ceva. Tu ai nevoie constant de un stimul sau de un dezinhibator care să te ajute să te simți bine. Poate să fie alcool, poate să fie țigări, absolut orice, droguri. În momentul în care ai o dependență, poate nu-ți dai seama la început. Și vine lumea și te trage de mânecă. Bă, vezi că tu odată la 2 zile o iei razna, te duci, ajungi pe la petreceri, mai bagi o boabă, mai... Ok, te înțelegem, dar deja noi nu mai putem să comunicăm cu tine, nu putem să mai luăm decizii împreună, tu iei de capul tău, ne certăm prea des, adică e clar o problemă. Nu o să zică nimeni niciodată, da frate, așa îmi pare rău, hai că o să încerc să fac ceva. Niciodată, nu ești self-aware de chestiile astea, mai ales că ești puțin prăjit. Nu realizează, nu? Nu realizează. Nu realizezi la început și după ce vin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20 de oameni la tine, poate la un moment dat te întrebi dacă chiar e o problemă la mine sau poate că îți pierzi toți prietenii din jur și nu mai asculți de nimeni. Doar prietenii sau și familia? Și familia, și iubita, și absolut la tot. La școală sau unii dintre ei chiar sunt deja la serviciu? Dați afară de la școală. Știu caz în clasa 10-a destul de smart. Știu clasa 10-a dat afară de la școală, de la liceu, nu mai era în stare să comunice cu nimeni, să fie nu coerent, că nu asta nu mai conta deja. Nu puteai să vorbești cu el. Te certai cu el. Și nu voia să... Era toată lumea de vină, nimeni nu înțelegea. Oricum când ești tânăr, scoți asta pe gură, nu mă înțelege nimeni. E tare, ești tânăr. Oricum, ai hormoni în aer, nu te înțelege nimeni. E o chestie, e minunat. Dar deja când lumea vine și zice niște chestii și tu... De-aia trebuie să știi să pui problema cu un tânăr care are probleme. Că dacă o faci agresiv sau pasiv-agresiv, nu s-ar putea să n-ai rezultate. Și ai reușit? Ai încercat vreodată să-i atragi atenția cuiva și să găsești alternative pentru acea persoană, pentru a încerca să-l scoți de acolo? În grupul meu de prieteni, noi vorbim foarte deschis și încercăm să nu ne judecăm.
că ne mai dăm pui așa în glumă e una, dar nu ne judecăm niciodată. Și dacă cineva are o problemă, venim și vorbim. Fix cum se face la Alcoolici Anonimi, noi venim și stăm de vorbă, lăsăm să vorbească, ne dăm și noi cu părerea dacă e cazul, dacă nu e cazul, nu, și încercăm să-l ajutăm. Și ajută foarte mult chestia asta. Pentru că automat când o zici tu, oricum o realizezi altfel, o conștientizezi și devii mai self-aware. Și asta cu a înlocui... noi avem o regulă nescrisă. Că suma viciilor este și va fi întotdeauna constantă. Eu azi dacă mă las de fumat, o să mănânc de 10 ori mai mult junk food sau... De-aia trebuie să vină ceva să ne umple golul respectiv pe care îl avem. Cu ce îți umpli tu golul? Sau cu ce își umplu prietenii tăi, cunoștințele tale? Cu ce crezi că ar trebui umplute aceste goluri? Arta ar fi Eu personal o modalitate? umplu cu artă. Cu a mă exprima, în general. Chit că Prin nu ce trebuie să vadă te toată exprimi? lumea, dar o fac. Mai desenez, scriu poezii, cânt, sunt rapper, mai produc instrumentale, fac tot felul de chestii care mă ajută să mă exprim dacă am probleme. Eu am avut, de exemplu, probleme o perioadă cu alcoolul. Am ajuns să am zile în care nu mă simțeam deloc bine dacă nu beam măcar o bere, 2. Și în momentul ăla mi-am dat seama, am pus pauză, acum sunt foarte mândru că am reușit și nu-l consider un viciu acum. Când e cazul, mă distrez. Dar m-a ajutat foarte mult arta pe mine. Nu știu dacă toată lumea poate să exprime în felul ăsta, ne mai jucăm așa între prieteni, dar cred că știți persoane care zic, dar eu nu știu să desenez, nu pot să fac chestia asta, eu nu pot să scriu poezii, nu-mi place. Și ce face un om care nu vrea sau nu poate? Poate cuiva îi place să meargă să vizioneze un spectacol de teatru sau să meargă la operă sau să se plimbe pe munte, da? Sau, nu știu, să facă orice altceva. Cred că fiecare ar trebui să-și găsească propria pasiune și să-și o urmeze, indiferent care ar fi aceea. Lipsa de pasiune e moartea individului, cred, în viață. Treci fără pasiune, mergi la job, faci niște bani, ajungi acasă, te uiți la un film, ok, bine, te-ai culcat. Pasiunea ta, viața ta, unde e? Asta, partea emoțională, partea sufletească. Da. Ce ți-ar plăcea ție să faci? Cel mai mult și cel mai mult. Cred că ăsta ar fi punctul sensibil și punctul la care ar trebui să se gândească fiecare tânăr, fiecare om care ar fi tentat cumva să fumeze sau să orice, să prizeze, să facă orice în domeniul ăsta al drogurilor, al alcoolului și, nu știu, substitutele astea care sunt dăunătoare, sănătății, și foarte vieții. important, cred că social trebuie să facă foarte mult, împreună cu oameni. Și singurătatea e foarte bună. Uneori. Dar la un moment dat... intri în depresie. Ai nevoie de cineva. Exact. Și de mulți oameni care poate trec prin aceeași chestii ca tine. Cum te duci la Alcoolici Anonimi și am văzut în filme, nu m-am dus. Sau mi-au povestit prieteni. Dar uite că aveți cerc de prieteni unde fiecare vorbiți sincer, discutați, vă facem lucruri împreună, facem activități împreună sănătoase. Asta este un mod extraordinar de a umple golul ăla, de a-l salva pe cel de lângă tine. Da. Mi se pare o chestie foarte importantă. Deci grupul de prieteni, anturajul de prieteni poate fi un ajutor fenomenal. 100%, dacă e cu oameni de calitate, clar. Lipsa iubirii poate să te ducă la... Da, plecând cu iubirea de la părinți la iubirea de a fi singur pe lume, să nu ai pe cineva, o iubită, un iubit, lipsa iubirii a prietenilor, tot. Iubirea e valorizarea. Baza. Da, dacă te simți nevaloros, nu cine ești? Cine ești ăsta, îl umpli cu ok. Pe acolo frumos pe canapea și te spargi și mai prinzi ceva. Uite, am atins niște puncte foarte sensibile și foarte esențiale, zic eu totodată, pentru că am aflat foarte, foarte multe lucruri pe care poate le gândeam sau poate ne scăpau din vedere. De aceea consider că discuția cu tine a fost un bonus așa extraordinar, cel puțin pentru noi și cred că pentru mulți
Cred că pentru mulți tineri, pentru mulți dintre cei care ne ascultă, ne văd în podcastul ăsta... Sper. Sunt oricum foarte multe de discutat. E o plajă imensă. Ce ar mai fi de spus? Ce ar mai fi de spus? Ce mai avea de adăugat? Știu, cred că cumva, pentru toată mișcarea antidrog, foarte important este să se înțeleagă, pe lângă de ce ajungem noi să facem chestiile astea, nu doar ca puști, ci ca oameni mari, să înțelegem și să înțeleagă și cum se întâmplă lucrurile astea. Și cum se întâmplă? Ai tot felul de medii diferite, că e vorba de acasă la tine, un house party, un petreceri de techno. Aveți idee câte petreceri de techno sunt în București zilnic, nici măcar în weekend. Zilnic. Senzațional. Se aruncă pe acolo la pastile, este senzațional, este minunat. Trebuie să înțelegi toate chestiile astea, ca să știi de ce tinerilor le place să facă treaba asta. Pentru că e tare, te duci la o petrecere, muzică bună, socializezi altfel, e mult mai colorată discuția când ești sub o influență. Mult mai colorată. Trebuie să înțelegi de ce îți place chestia asta. De ce lor le place și de ce le umple un gol. Ce ar putea să facă autoritățile? Nu știu, ar putea să vă ajute într-un fel autoritățile? Ei n-au cum să pătrundă în cercurile voastre și să vină la petrecerile voastre unde aruncați voi cu toate cele. Se găsesc civili, sunt pe acolo, îi recunoști instant. Sunt civili, dar nu-și fac nici treaba, că sunt incompetenți. De ce spui asta? Ar trebui să vină să vă ia pe sus sau ce să facă? Nu, dacă vine civilul la tine și te întreabă, te pup, bro, ce zice, ai și tu ceva pe tine, îți dai seama instant și nu-l bagi în seamă. Deci nu sunt... Deci vă prindeți imediat, îi mirosiți. Da, nu e cine trebuie ca să facă chestiile astea, dar... Cum ar trebui să fie? Nu știu, tu dacă ai fi unul dintre ei, ce îi face? De ce fac? Le dau ponturi? Am înțeles cum e cu grupurile astea în care se consumă droguri, se consumă alcool, e nevoie de așa ceva, că așa consideră ei că e nevoie, da. Dar ce ne facem cu grupurile non-consumatoare? Să nu ajungă să fie consumatori și mă refer în special la grupurile vulnerabile, să zicem, de tineri între 15 și 17 ani. Ce alternative avem pentru ei? Adică putem să dăm niște petreceri din astea cu tematică, eu știu, poate artistică, poate orice, să nu ajungă să consume, să nu aibă curiozitate. Nici măcar atât. Se poate? Se poate, dar nu știu dacă neapărat sub format de petreceri, pentru că deja dacă ai cuvântul petrecere, ai făcut filmul și probabil că nu o să te duci că te aștepți la ceva la o petrecere, dar activități sportive, art therapy, că am văzut că e un trend acum. Da, este. Terapia prin artă, da, e foarte la modă. Pentru PTSD și pentru tot felul de alte probleme. Sigur sunt, dar întotdeauna va exista o șansă de a scăpa în direcția respectivă. Și dacă scapi, trebuie să fii educat, să știi ce se întâmplă cu tine. Șanse mari să scapi. Oricum, oricând. Am înțeles. Uite, știu un lucru foarte important, că tu lucrezi și cu tineri cu diverse dizabilități. Am lucrat Ai fost implicat în foarte multe proiecte cu astfel de tineri. Există și acolo consumatori? Sau există tendința de a încerca prin rândul lor? Ce ai găsit în grupurile lor? Nu cunosc consumatori. Asta e bine. Dar tendința este întotdeauna de a fi cool, de a fi șmecher, de a fi ca ceilalți, mai ales când ai anumite dizabilități. Și de a fi acceptat. Și de a fi acceptat, tu vrei să fii acceptat și iubit. Este la baza piramidei lui Maslow, să fii acceptat și iubit în societate și de oameni și de prieteni. Și o să faci orice ca să fii acceptat și iubit. Să-i copiezi pe cei din jurul tău. Dacă vei vedea că cineva cântă despre droguri, vei vrea și tu să încerci. Poate n-ai ocazia pentru că, dar tendința este oriunde. Dacă ție-ți rezolvă drogul orice de pe piramida lui Maslow, o să o faci. Mai ales dacă e la bază. Clar, 100%. Deci, în continuare, putem să tragem o concluzie că arta ajută foarte mult. Exprimarea, în general, ajută foarte mult. Arta, sportul. Sportul este, da. Orice activitate din asta extra. Da. Da? Ajută. Și atunci mai ar ales trebui când e socială și cu mulți oameni. Când e socială și cu mulți oameni. Da. Deci ar trebui oameni să fie oameni de calitate. Ce înseamnă oameni de calitate? Oameni valoroși? Avem repere?
Avem valori? Poate nu am nevoie de un om valoros lângă mine când fac astfel de activități, ci am nevoie de un om bun, sincer, care să nu judece. Valorile avem nevoie în altă parte de ele, poate avem nevoie de ele la catedră sau la școală, oriunde în altă parte. Dar avem nevoie de oameni sinceri și buni, calzi, când facem astfel de lucruri. Poți să fii un om valoros, dar să fii rece, să fii dur. Nu mă ajută. Bun. Deci avem nevoie să fim alături de voi cu sufletul, Da. să fim alături de voi empatici fiind, rezonând la toate problemele voastre, Deschiși pentru a înțelege. de a vă înțelege, de a nu vă eticheta, de a nu vă judeca. Doamne, să fie cineva catalogat drogat, nu vrea nimeni, ești arătat cu degetul. Nu. Wow. Nu vrea nimeni chestia Și de a vă implica în proiecte frumoase, proiecte de suflet, Da. proiecte de artă, zici tu. Da. Dar Bun. Și aici trebuie puțin avută grijă, pentru că când organizezi ceva de genul, întreabă-i pe ei ce vor, că dacă vii tu cu ceva, ai și o vârstă, poate, și te ocupi cu chestiile astea, nu știi exact ce vor, ei poți să fii cringe și din potrivă nu o să-ți vină nimeni. Eu nu mă duc să pictez chestia asta, că e cringe, nu mai e bătrânii ăștia, cumoșii ăștia. He vorbit cu ei constant, ce vor ei, ce le-a Deci plăcea trebuie lor să facă. să întrebăm întotdeauna, să venim în întâmpinarea nevoilor lor. Da. Să întrebăm înainte de a face un program, înainte de a implica într-o activitate. Întotdeauna. Nu știm mai bine ca ei. Ei știu ce vor, noi venim cu soluția. Am înțeles. Sau noi, mă rog. Am înțeles. Cu alternativele. Da. Cu alternativele la consum de droguri, cu alternativele la alcool și la orice substitut de genul ăsta. Vai, am învățat foarte multe astăzi în podcastul ăsta, eu, de la tine, și mă bucur foarte mult de chestia asta. Îți mulțumesc pentru timpul acordat. Și eu mulțumesc mult de invitație. Mă bucur foarte, foarte tare că te-am invitat și că ți-ai rupt din timpul tău prețios să vii și să împărtășești cu noi toată experiența ta. Ar mai fi ceva de spus acum în încheiere? Simți nevoia să mai transmiți ceva celor care ne ascultă sau ne văd? Mesaj? Aș avea multe de transmis. Este un subiect atât de amplu. Simplu, ceva simplu. Povești, orice, sunt atât de multe, dar nu știu, cred că cel mai sincer mesaj pe care ar putea să-l transmit este că nu te judeca tu pe tine dacă o faci și încearcă să te înțelegi de ce o faci și după gândește dacă vrei să o continui sau nu. E ok că ai făcut-o. Pentru tine e ok. Dacă te judeci, înțelege-te mai bine. Vezi mâine. E mai bine. Noaptea e un sfetnic bun. Și poate mâine e o altă decizie. Exact. Mai bună pentru tine și pentru viața ta și pentru cei din jurul tău. În primul rând pentru viața ta. Da. Și pentru tine ca om, ca persoană, în societate. În societate, da. Ok. Îți mulțumesc foarte mult. Acesta a fost podcastul nostru de astăzi. Vă mulțumim și vă mai așteptăm și la un nou podcast cu un nou invitat. Sperăm la fel de bun, la fel de frumos și la fel de înțelegător și fără judecată.